Salve! Bună, sunt Gianpaolo Mezzabotta și sunt medic voluntar la SAI. Astăzi aș dori să vă vorbesc despre vaccinul împotriva COVID-19, ce este și la ce folosește. În general, rolul vaccinurilor este de a ne proteja împotriva bolilor infecțioase. Acestea sunt boli cauzate de germeni de diferite tipuri, virus, bacterii, ciuperci, paraziți, care, atunci când pătrund în corpul nostru, provoacă o infecție. Organismul se apără împotriva infecțiilor prin intermediul așa numitului sistem imunitar, un grup de celule și de organe specializate în a vâna tot ceea ce este străin organismului. În cazul în care organismul nostru nu reușește să oprească infecția, fie pentru că aceasta este prea puternică, fie pentru că în acel moment sistemul imunitar este slăbit, iată că apare o boală infecțioasă. Una dintre caracteristicile de bază ale sistemului imunitar este că acesta are o memorie imunitară. Prima dată când sistemul imunitar întâlnește un antigen, acesta adună informații despre acest antigen și le stochează, răspunzând în mod blând și nu foarte eficient. Non molto efficace, in maniera blanda, diciamo. La seconda volta. A doua oară însă, când organismul intră în contact cu același antigen, acesta reacționează mult mai rapid, mai eficient și mai puternic, fie prin producerea de anticorpi, fie prin alte mecanisme. Mecanismul vaccinării se bazează tocmai pe memoria imunitară. Un antigen, foarte asemănător cu cel al bolii pe care dorim să o evităm, dar inofensiv, este pus în contact cu sistemul imunitar. În acest fel, sistemul imunitar al unei persoane vaccinate este pregătit să reacționeze rapid, eficient și viguros atunci când și dacă va intra în contact cu germenul bolii pe care dorim să o evităm. COVID-19 este o boală infecțioasă nouă, una pe care nu am mai întâlnit-o până acum. Acest lucru explică de ce a existat o rată a mortalității atât de ridicată, în special în rândul persoanelor mai vulnerabile. De asemenea, acesta explică scăderea numărului de infecții și a internărilor în spital după introducerea vaccinului. Prin urmare, vaccinul rămâne cea mai bună modalitate de a evita infecția și boala gravă. Dacă dumneavoastră nu vă îmbolnăviți, nu transmiteți boala nici celor care trăiesc în jurul dumneavoastră și cu care împărțiți spațiul, activitățile și prieteniile. Trebuie știut că numărul de virus care invadează și apoi se înmulțesc în corpul uman este foarte mare. Prin urmare, este posibil ca în rândul acestei populații să se dezvolte, din pură întâmplare, virus cu caracteristici noi. În cazul în care aceste caracteristici fac ca virusii care au suferit mutația să fie mai puternici decât cei care nu au suferit mutația, atunci virusii mutanți vor prelua controlul asupra celorlalți. Și nu numai că vor invada organismul infectat, dar se vor transmite și de la o persoană la alta. În cazul variantei Delta, care este cea mai frecventă, cea despre care se vorbește, caracteristica virusului care a suferit mutația este, din câte știm în prezent, transmisibilitatea crescută de la o persoană la alta și nu rezistența la vaccinuri, care rămân deci o armă foarte eficientă împotriva variantei Delta. Este important de știut că fiecare vaccin este verificat și aprobat de către agențiile de sănătate naționale și internaționale din întreaga lume. Acestea continuă să monitorizeze și să reglementeze distribuția sa în timp. La 8 luni de la începerea vaccinării, peste 2 miliarde de persoane din întreaga lume au fost vaccinate, iar efectele secundare grave, care sunt atent monitorizate, sunt foarte rare.
Dimpotrivă, este preocupantă evoluția pandemiei în țările în care disponibilitatea vaccinurilor este limitată, cum ar fi unele zone din Africa, Asia și America Latină. Dell'Africa, dell'Asia e dell'America Latina.